Bună ziua tuturor! Astăzi am venit în zbor ca să văd dacă voi știți să scrieți și să citiți. Clasa 1 s-a terminat, iar voi ați învățat, rând pe rând, încet, încet, litere din alfabet. Alfabetul, dragi copii, e un sac cu jucării. A e o albină mică. B, bursucul marinică. C este un bun căluț. D, un delfinaș drăguț. E este un elefant. F, un felinar înalt. Și așa până la Z, jucării din alfabet. Ei, ce ziceți? Cu ce începem? Eu sunt Tad, de la albină. Am un fagurii aurii, alba miere și lumina soarelui în orice zi. A este un avion și un arici cu papion. A vine de la Alina, Anca, Ana și Adina. Litera A. Un A ar fi cu pălărie sau o mătură cu care, ca printr-o vrăjitorie, aș zbura cu ea călare. Între voi mă voi vârâ, că eu sunt litera A. Din gând, din blând, din vânt, gândăcelul din cuvânt. Eu din A sunt eu, vezi bine. Cuvintele nu încep cu mine, stau la mijloc în cântare, mână, lână și mâncare. Eu sunt o bucuroasă, bine ascuns între voișori. Vă spândoacă și ursosă, vă joc buza printre flori. Eu sunt cât de la cocot, când în zor, cu în cântare, când îi dau din mult să mă bucur cu măsoară. Dragi drumesc cu a mea de sagă, doldura de ori și ce, Dumnezeu mea dragă, descifrați-mă de. E parcă ar fi elice de la un elicopter sau un elefant agice care ajunge până la cer. Oare ce vrea să zică decât mine nu-i mai tare? Eu sunt F de la furnică și îl duc pe N spinare. Fie-ți milă de o furnicuță, de un greieraș în frig, faraz gras, dar am un glas drăguț, dar acum de foame strig. Am eu strig, am eu haz, dar râcam știrb, greiere nu mă întisa, nu mă lua drept hanata. Sunt un iepure isteț, mi se zice ei cel iute, singur sunt mai îndrăzneț, dar de apari mă sperii, du-te. Eu sunt îngerul păzitor. Iepuraș, unde te duci? Vino aici încetișor că te apăr de năluci. Îl e fratele lui I, cu el însă poți să scrii. Împărat și întrebare, îngeraș învățătoare. Iepure, teamă nu-ți fie, sunt și jaguar, dar de jucărie, nu mănânc iepuri pe jar. În cadera kilogram, măsor cu mine orice povară, brațe largi de știți am, sunt o literă mai rară. Înseamnă 3 la lel, lăcrămioare liliac, florile ce mamei mele îi le dau că ei îi plac. Măie, mama, știu eu bine care mă iubește mult, ea mă învață lucruri bune și mereu am să o ascult. Nu, nor navetă, nu feride pe un lac unde noapte se arată luna după un copac. E litera mai plină, parcă-i roată de mașină, o e gura mea când strig, o e ochi, ori o covrig, o e echipul omului și e gras de felului. Litera P. Eu sunt P, o păpădie, pată galbenă pe plai, plină sunt de poezie, încep piatră, pană, pai. Q e litera mai rară, dar de stan să căutăm, fiind-ți lume altă țară și quintal când prescurtăm. Rățoi grăsuțe, în lac se bălăcește, dar e și
un rac micul care înapoi pornește. Eu sunt Sâră la schior, specialist în schi alpin, dar și marea o ador când mă duc la schi marin. Cu S mic și cu S mare pot să scrii și o scrisoare pentru dragi surioare și Sorin, fratele mare. Eu sunt Lucy, sunt soprano motojoc și te fac să mă feresc, copii să mă întâlnesc. E un motor care place pe cuptor. Lui îi place să se alinte toată ziua pe covor. Este un mic țânțar care țârâie în noapte, dar și ținte și țintar de la țicul din setar. E foarte curios, e un întors pe dos, ursul are uriaș, universul mor un chiaș. Este ursică ursul care umblă prin pădure ca să-și umple coșulețul cu gustoase frași și mure. E vulpere șcăvița ce visează la găini, dar mai e și veverița ce se plimbă prin alui. Eu sunt veverița V, pasul meu e repede, veselă vioaie vie, vin la voi cu voieșie. W păpușa Wanda, aparte fetițe Ianta, eu și un cloft cu lung trombon, cumpărat din Washington. W, dragul meu frate, vine din străinătate și în desene el apare Woody o ciocănitoare. X, E de la xilofon, seră, Xenia, saxofon, cu el scrie R de cice, excursii și expediții. Nu e de la noi, dar pe Iori știți și voi, și pe Jerry cel ușor și pe Disney tatălor. Eu sunt zona zorilor, zbeltă zbur din zor de zi, ultima zi în alfabet, zi. Ea puteți citi, Z, e zebra de la Za, dar și cea de pe șosea. Are dus mai mult de 9 și n-a zugrăvit așa. Bravo, bravo, dragi copii! Frumos spuneți poezii! Ați reușit să ghiciți, însă grupuri voi mai știți? Cine vrea să îmi arate care sunt grupurile toate? Eu vă ajut că le știu bine. Haideți, fraților, cu mine. Dacă lângă când scriu I, noi cu toții citim ci. Dar în câșcune, sigur se citește ce. I dacă lipim, noi toți chi o să citim. La fel e și câșe, dar noi le vom spune ce. G și I se citesc G, iar cu H la mijloc Ghi. În loc de I pun E, înseamnă că este G. Iar H dacă dispare, G în locul lui apare. Bravo, este minunat! Să scrieți, ați învățat! Să strigăm toți într-un glas, școală dragă, bun rămas! Vom veni peste 3 luni și mai harnici și mai buni! Iar acum, la încheiere, vă spunem la revedere!